Bueno, vamos a hacer un poema para los sobrinos que tengo en Rumanía por AS. Título: El tío, en rumano unchiule. Iarna e grea. Yo estoy aquí. En el invierno es muy triste porque estoy dentro. No veo a los mis queridos porque están lejos de mí. Esta frase en español. Ahora vamos a cambiar todo en rumano. Iarna e grea. Omătui mare. Semne bune la lunare. Eu sunt departe de voi. Vă văd doar pe videoiamada, că nu sunt acasă. Ai vrea să vin acasă să vă văd. Unul mic și el e mare. Sunt ca două flori. O floare mică și o floare mare. Una e galbenă, cu ochi albaștri, și vorbește și-mi vorbește. Celelalte imititel. Mai grăiește și el.